Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta din momentul în care vizionezi acest videoclip. Bun, văd aici o nedreptate pe care tu o simți în legătură cu o situație. De asemenea, foarte clar văd că această nedreptate pur și simplu te determină să te manifesti într-un mod cu totul și cu totul special. Scoate din tine puterea, scoate din tine determinarea. Tot acest 5 de spade poate să-mi spună și despre un compromis pe care tu l-ai făcut sau pe care ești pregătit să îl faci. Poate chiar unii dintre voi vă aflați într-o relație în care lucrurile nu funcționează chiar atât de bine și atunci văd că cineva este determinat să acționeze. Nu mai suporți această situație și atunci vrei să iei atitudine, vrei să spui lucrurilor pe nume. Hai să vedem mai departe. Wow, 4 de monede. Este clar aici că tu îți dorești foarte multă stabilitate. În unele cazuri, văd aici foarte puternic faptul că ești o persoană foarte sensibilă, căreia îi place foarte mult să aibă parte și de o siguranță din partea partenerului sau e vorba de o siguranță la locul de muncă. În alte cazuri, de asemenea, văd aici pe cineva care nu are răbdare. O persoană care dorește ca totul să se întâmple rapid și din acest motiv văd foarte clar o persoană care vrea să acționeze, da? Vrea să acționeze, nu mai are răbdare, îi se pare că este într-un blocaj. Poate este energia ta și poate tu te afli în acest blocaj. Simt aici să-ți transmit faptul că este bine să-ți asculți copilul interior, să-ți asculți sufletul. Asta este foarte, foarte important pentru tine. Dacă ești într-o relație, aici văd că în următoarea perioadă iei o hotărâre foarte importantă, o hotărâre care presupune să, nu știu, poate să luați o pauză sau presupune ca tu să încerci să vezi și latura sensibilă și latura frumoasă din această relație. Dacă ai întrebat de locul de muncă, să știi aici că, nu știu, ori nu reușești să schimbi locul de muncă foarte rapid pentru un copil sau din cauza unui copil, în alte cazuri. Sunt niște probleme aici care să știi că vor mai dura, dar care te vor determina să vezi lucrurile puțin diferit, să acționezi puțin diferit. Apare aici o cupă a iubirii, apare aici multă bucurie din ce văd eu. Dar văd și o persoană care se simte abandonată, o persoană care se simte lăsată deoparte într-o situație anume. Dacă tu îți asculți sufletul, dacă tu îți asculți intuiția, să știi că poți să rezolvi, poți să vindeci această situație în care te afli. Pentru că soluția este fix în inima ta. Da? Soluția este fix la tine. De asemenea, văd aici o bucurie pe care o vei avea după o întâlnire între 3 persoane. La o vreme de seară, văd aici o bucurie foarte mare pe care urmează să o ai. Aici ți se transmite foarte clar că tu trebuie să ai curajul și să transmiți celorlalți sau să-i transmiți persoanei iubite ceea ce îți dorești de la el sau de la ea. În egală măsură, este bine să transmiți universului ceea ce îți dorești, pentru că, uite, ai foarte mari șanse de reușită, ai foarte mari șanse ca lucrurile să funcționeze.
văd clar că prin comunicare tu poți să faci ca lucrurile să funcționeze în viața ta. Și uite, văd aici o veste foarte bună care apare în legătură cu niște bani. Da? Pe de o parte, pe de altă parte, văd o cheltuială pentru plăcerile tale. Îți cumperi ceva frumos, ceva pentru sufletul tău. De asemenea, văd aici o nedreptate pe care o simți în legătură cu zona financiară. Este ca și cum pentru alții dintre voi văd că nu aveți susținerea financiară necesară pentru a vă face plăcerile sau pentru a vă cumpăra acel lucru pe care vi-l doriți. Clar, dacă e vorba de o relație aici, că este multă pasiune, vă place să trăiți viața intens împreună, vă simțiți foarte bine unul cu celălalt, da? Și văd aici, uitați, o bucurie foarte mare pe care urmează să o aveți. Poate chiar un botez, o logodnă, ziua de naștere a unei persoane, un eveniment important. Dar văd foarte multe emoție în egală măsură și pentru persoanele care sunt singure, vedeți că apare cineva în viața voastră în momentul în care o să vă simțiți puțin blocați. Este într-un moment în care veți fi mai izolați de ceilalți sau un moment în care nu veți comunica suficient. Chiar în cadrul unui eveniment important. Aici văd o veste bună care apare din partea unui grup de oameni sau din partea unor prieteni. Văd aici de asemenea o veste foarte bună care apare de la locul de muncă. De aici lucrurile sunt foarte, foarte pozitive. De asemenea, văd o putere fantastică pe care tu o ai, o putere fantastică de care cineva dă dovadă. Pe de o parte, pe de altă parte, văd aici niște discuții care au loc și care țin de zona geloziei. O persoană poate să fie ușor geloasă. Văd aici niște bani pe care urmează să îi primești sau poate chiar văd aici faptul că reușești să rezolvi ceva legat de un cadou. Primești un cadou, oferi un cadou cuiva, însă văd aici clar că în unele cazuri poate să fie vorba de un blocaj financiar, adică cineva care trebuie să-ți ofere niște bani și întârzie. În alte cazuri este vorba clar aici de faptul că cineva are de luat o decizie în legătură cu banii și evită. Fie că e vorba de locul de muncă, fie că e vorba de relația personală pe care tu o ai. Deci acolo lucrurile sunt destul de intense, aș spune eu. Totuși, să știi că o decizie radicală se ia și te bucură foarte mult. Este o decizie pe care o ia o persoană din familie, poate să fie un bărbat din familie. Pentru alții e vorba de o persoană foarte dragă sufletului vostru, care urmează să ia o decizie extrem de frumoasă. Pentru unii poate să fie vorba de un divorț sau de o căsătorie, de o decizie foarte importantă pe care cineva o plănuiește de foarte mult timp. Este o persoană aici care are niște planuri, care are niște secrete și care, așa cum spuneam, le va pune în aplicare în momentul în care va apărea acel blocaj. Și uite, apare un nou început, apare o soluție foarte bună la această situație în care tu te afli. Foarte interesant, dragii mei. Haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem așa: Taur, Fecioară, Capricorn, Leu, Rac, Scorpion, Pești,
Balanță, mai avem aici Gemeni, Berbec, Pești, Fecioară, am spus și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine la o altă filmare. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toată lumea și astfel puteți să mă ajutați în acest proiect. Vă îmbrățișez, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată.